Bună ziua! Astăzi vă voi pune o serie de întrebări în legătură cu una dintre cele mai grele perioade prin care a trecut România, și anume perioada comunistă. Prima Bună ziua! întrebare este: care este primul lucru care îți vine în minte atunci când te gândești la cuvântul comunism? Mă gândesc cu drag la perioada în care am fost șoim al patriei și apoi pionieră. Era o perioadă foarte frumoasă în timpul școlii și în timpul grădiniței, ca șoim al patriei, în care aveam tot felul de activități și în care am avut ocazia să vizitez foarte multe zone din țară. Următoarea întrebare: de ce crezi că România a trăit sub comunism mai mult de 40 de ani? Pentru că făceam parte din blocul țărilor comuniste și depindeam de politica de la Moscova, iar prăbușirea regimului comunist a avut loc în România, a avut loc cumva simultan cu prăbușirea acestui regim în celelalte țări din blocul comunist, respectiv Polonia, Ungaria, Germania de Est, Iugoslavia, dar în fiecare într-un mod diferit. Da. Care a fost cea mai mare problemă sau lipsă a ta din acea perioadă? Îmi aduc aminte că stăteam cu bunicii la coadă pentru alimente, lapte. Îmi aduc aminte că făceam lecțiile la lumina lumânării pentru că erau foarte dese penele de curent și nu se putea călători în străinătate decât în condiții excepționale. Din punctul meu de vedere acum ca adult, ăsta era cel mai mare neajuns, faptul că nu puteai să vizitezi lumea. Ok. Ce îți mai amintești de Nicolae Ceaușescu? Îmi amintesc de la televizor disperarea lui în ultimele ore de viață, când a realizat ce urmează să-i se întâmple. Mai mult, în schimb, îmi amintesc despre Elena Ceaușescu, soția dictatorului, pe care am primit-o și căreia i-am dăruit un buchet de flori când eram tânără pionieră. Dar, evident, eram îndoctrinați ca și copii să îi iubim pe acești conducători ai țării. Însă, în timp am realizat cât de mult au dus la regresul României din punct de vedere economic și cultural. Cam atât. Da. Cum era sistemul de învățământ de atunci? Era mai bun sau mai puțin bun? Din păcate, trebuie să spun că sistemul de învățământ din perioada comunistă era mult mai bun, în sensul că erau profesori mult mai bine pregătiți, mult mai serioși. Pe vremea aia nu era nevoie să faci atâtea meditații cum se fac acum, pentru că atunci, dacă erai pur și simplu atent la orele din clasă, puteai veni acasă cu lecția învățată și nu era nevoie de pregătire suplimentară. Ok. Și acum ultima întrebare. Acum, dacă stai să te gândești la viața de acum și cea din perioada comunistă, care era mai bună și de ce?
În perioada comunistă știu că toată lumea era mulțumită că putea să-și facă un concediu la mare, la munte, indiferent de profesie. Pe când acum e mai greu, adică acum sunt diferențe mari de salarii între categoriile sociale. Atunci, oricum, dacă aveai foarte mulți bani, oricum n-aveai ce să faci cu ei, pentru că nu puteai pleca, puteai să ai o singură proprietate, o mașină și să te plimbi prin țară și cam atât. Însă atunci era o lipsă acută de mâncare, cel puțin în ultima perioadă, înainte de prăbușirea sistemului comunist. Știu că asta era o problemă gravă. Și faptul că nu se putea călători. Acum, evident, oricine poate călători oriunde, dacă portofelul îi permite. Și acum avem acces la absolut orice, avem acces la orice sursă de informație, orice fel de carte, pe când pe vremea lui Ceaușescu exista cenzura, toate cărțile erau verificate și nu aveai acces la absolut orice din punct de vedere al informațiilor. Ok, mulțumesc pentru timpul acordat și o să ne mai vedem. Cu siguranță. La revedere! La revedere!